Puneți-vă pe o canapea, așezați-vă într-un fotoliu, puneți-vă căștile și veniți cu mine în lumea poveștilor. Dragii mei, copilăria mea a fost fermecată. În anii acelei copilării eram 7 nepoți, un băiat și 6 fete. Da, băiatul era cel mai mare dintre toți ferii. Eu eram cea mai mare dintre toate fetele și întotdeauna cele mai mari războaie erau între mine și fărul meu, care dorea să fie șeful tuturor și mie mi se părea nedrept pentru că nu era o fată care să ne înțeleagă. Așa încât în acei ani ai copilăriei mele, războaiele s-au ținut întotdeauna între minte și mușchi. Și mi-aduc aminte cu multă plăcere și dragoste, cu nostalgie, cu regret, de o noapte fermecată de iarnă. Vântul bătea atât de puternic și fiscolea zăpada, încât bunica noastră ne spunea: veniți de la geam, căci noi priveam pe geam cum se mută nămeții dintr-o parte în alta în curte. Veniți de la geam, acolo este furtună, nu chemați furtuna, veniți de la geam. Și ne ascundeam peste tot în casă. Și mi-aduc aminte că noaptea aceea era o seară. Bunicul meu stătea lângă foc și desfăcea porumbul de peștiuleți și ne uitam pe geam. Se auzea zgomotul vântului și se simțea mirosul merelor care se coceau în cuptor, al cartofilor care se coceau pe plită și al porumbului care vierbea pe sopă. Din când în când se auzeau poapele care cădeau una câte una în vasul acela în care bunicul meu desfăcea știuleții de porumb. Și fărul meu și cele 2 surori ale lui erau copiii fetei bunicilor mei. Noi eram din partea băiatului lor și întotdeauna bunica ne-a zis: voi sunteți fetele lui măta. N-am înțeles niciodată în acea vreme ce însemnau acele cuvinte, pentru că era evident că eram fetele lui mama. În schimb, mulți ani mai târziu am înțeles exact la ce se referea bunica. Și în seara aceea, am vrut să zic în noaptea aceea, căci era așa de întuneric și ardea doar o lampă, încât credeai că afară e noapte de multă vreme, dar era o seară. Și în seara aceea, bunica a venit cu 2 borcane de compot de cireșe. Era o gospodină extraordinară. Prepara mâncarea foarte bine. De la ea am învățat multe secrete. De fapt, de la ea am furat multe secrete, căci nu vroia să spună nimănui cum prepară mâncarea. Trebuia doar să te uiți și să furi rețetele, lucru pe care
ieșe, știi? Și eu n-am vrut să deschid gura și ea s-a supărat atunci și s-a dus, a înfipt o mână în poapele de porumb din coșul bunicului, le-a trântit pe jos lângă pat și m-a luat de cotițe și m-a pus în genunchi pe poapele alea că n-am ascultat-o. Bunicul meu, care era o fire extraordinar de calmă și calculată, era un om foarte, foarte inteligent. În secunda în care a văzut această nedreptate, s-a înfuriat așa de tare că s-a ridicat în picioare și a trântit știuletele de pământ. În secunda aia, bunica, care îl cunoștea foarte bine, îi cunoștea imediat stările, a rămas așa pe gânduri neștiind ce să facă și bunicul meu i-a zis așa, foarte supărat: Anișcă, că pe bunica mea o chema Ana, Anișcă, ia porumbul de jos imediat. Bunica mea n-a comentat prea mult că știa că ăla e un moment foarte critic când bunicul meu face asemenea gesturi și s-a îndreptat imediat către mătur, a luat fărașul, m-a luat așa de o mână, m-a smucit de o mână și m-a ridicat, m-a aruncat cât colo și a strâns repede poapele de porumb cu fărașul și le-a pus într-un colț lângă sopă. În secunda următoare, întregul război s-a terminat. Bunicul meu s-a așezat pe scaun și a continuat liniștit și gânditor să arunce porumbul în vasul acela, coșul în care desfăcea știuleții. N-a durat mult timp. A deschis cuptorul de la sobă și a scos de acolo 2 mere. Între timp, 2 mere coapte. Între timp, verii mei terminaseră cănile cu compot. Surorile mele încă molfăiau cireașa de pe o parte pe alta în gură, așa ca nu cumva să piardă aroma și gustul singurei cireșe pe care o primiseră. Așa încât au fost foarte încântate. Am fost foarte încântați toți să vedem merele coapte scoase de bunicul meu din cuptor. Acesta le-a luat tacticos, le-a pus într-o farfurie și a început să sufle așa încetișor, încetișor, ca să se răcorească merele. Era un sunet, mi-aduc aminte și acum de acel sunet și mirosul care emana din cele 2 mere coapte. Ne-am adunat toți în jurul bunicului și am așteptat să răcorească merele. El a scos din buzunar tacticos așa un briceag, a tăiat merele, unul câte unul așa, fiecare măr în 4 bucăți și l-a întins către mine și a zis: împarte bucățile. I-am luat câte o bucățică de mere la fiecare și le-am dat verilor mei, surorilor mele și mie. După ce am împărțit toate bucățile, a mai rămas o bucățică și m-am dus, că noi eram 7 și bunicul meu a împărțit cele 2 mere în 8 bucăți. Și m-am întors la bunicul meu cu farfuria și singura bucată care mai era și am zis: am dat la toată lumea. Și el a zis: bine, fă ce vrei și cu bucata asta. Și am stat atunci așa pe gânduri și m-am uitat la el și m-am uitat la bunica și am zis: mai e o singură bucată și ei sunt bunicii mei amândoi. Și am rupt bucata în 2, m-am dus, am dat bunicii mele o bucățică mică și bunicului meu cealaltă bucată. Când m-am întors la el, m-a luat în brațe, m-a sărutat și mi-a pus așa mâna pe piept, parcă o simt și acum. Eram așa de mică că palma lui mi-a ocupat tot pieptul și a zis: ești așa de mică și ai un suflet așa de mare cât palma mea. Și mi-a rămas în minte, da, mi-a rămas în minte ideea aceasta că sufletul meu
așezat așa deodată în sufletele noastre, dar eram curioși să aflăm ce vrea să spună bunicul, despre ce vrea să povestească în seara aceea. Și povestea lui începe așa, că pe când era tânăr, Flăcău, la taică-su acasă, se ținea un sat de 2 ori pe an, marile târguri. Era un târg în primăvară și mai era un târg în toamnă. Povestea lui se întâmplă în toamnă, la târgul de toamnă, unde se adunau toți oamenii din împrejurim, din toate satele, venind nu neapărat să-și vândă produsele, ci să arate celorlalți cât sunt de gospodari, să-și arate fetele frumoase pe care le aveau, să-și arate băieții frumoși pe care îi aveau și, de ce nu, poate se prevestea vreo nuntă, așa încât târgul ăsta ținea 3 zile și în astea 3 zile, în fiecare seară, după terminarea târgului, la casele din sat unde erau fete de măritat, se țineau șezători. Și în ziua aceea, nu știu ce s-a întâmplat la târg, că tata lui s-a supărat pe el și s-au certat. Și bunicul meu, că în vremea aia nu te certai așa cu părinții, dacă taică-tu ți-a zis ceva, tu considerai că te-ai certat dacă ai făcut o ripostă vizuală sau un gest sau ceva de genul ăsta. Și într-una din serii, bunicul meu vroia să plece la șezătoare și peste zi, cum am spus, s-a certat cu tatălui și era supărat. Și înainte să plece, s-a dus la o vecină de-a lui ca să o ajute. Era bătrână și nu mai avea pe nimeni să o ajute să-și închidă vitele. Femeia era foarte pricepută la a culege plante, știa multe lucruri, era o bătrână inteligentă și l-a văzut așa supărat și a zis: de ce ești, mă piștă, supărat? Pentru că pe bunicul meu îl chema Ștefan și în Ardeal, în zonele în care există maghiari, cum este și zona în care locuia bunicul meu, numele lui era Pișto. Și a zis: măi Pișto, de ce ești tu supărat? Și a zis: uite, m-am certat un pic cu tata și sunt un pic supărat și da, mă duc în sat la șezătoare. Și femeia a zis: bagă-te seamă, băiete, bagă-te seamă, când te duci în sat, nu fi trist, fi vesel, râzi, cântă, fluieră, dansează, dar nu sta trist, că nu știi care este noaptea triculicilor. Noaptea triculicilor, a întrebat bunicul meu. Asta este o prostie pentru babe, a zis el. Și bătrâna a zis: băiete, duhurile rele există. Dar bunicul meu n-a băgat de seamă nimica, știi? N-a băgat de seamă și a plecat mai departe. Și când a ajuns la șezătoare, s-a așezat pe un scaun acolo și fetele spuneau povești și țeseau și dansau cu muzică acolo. El era cam supărat așa. Și aproape jurul orei 11 așa, a bătut la ușă cineva. Când au deschis fetele ușa, au văzut un băiat frumos așa, aranjat, foarte aranjat, cu niște cizme frumoase înalte. În Ardeal, cizmele astea înalte care fac parte din costumul național erau foarte
și afară era lună plină și mergeau, dar nu-și vorbeau. Și când au ajuns la pod și-au zis la revedere și au plecat fiecare la casa lui, ca să zic așa. Băiatul ăsta a zis că pleacă la târg, acolo unde veniseră străinii, și stăteau acolo, își făceau corturi la căruță și stăteau acolo, sau la Han, sau în locurile unde aveau ei, unde puteau ei să se caseze. Așa s-a întâmplat și a doua seară, așa s-a întâmplat și a treia seară. În a treia seară, bunicul meu a stat tot așa trist, nu se împăcase cu taică-s-o. Tata lui era un om foarte serios așa și era greu să intri în grații și era tot supărat și stătea așa acolo supărat la petrecere. Și acum, dacă în două seri tot au venit împreună cu băiatul ăsta s-a așezat lângă el și fetele veneau și îl invitau la dans, și pe bunicul meu și pe băiatul ăla. Bunicul meu zicea: lasă că dansez mai târziu, lasă că mă duc mai târziu, știi? Fetele mai trăgeau de el așa în glumă, pentru că pe vremea nu te duceai să inviți un băiat, trăgeau de el, încercau să chicotească, să joace, să glumească. Străinul, ca și bunicul meu, era total serios, așa că erau foarte, foarte potriviți. Când s-a terminat petrecerea, au plecat din nou spre casă și tot așa era lună plină și mergeau amândoi spre casă, supărat așa bunicul meu, adică nu supărat, dar nu era super vesel, dar tot așa nu-și vorbea nimica cu străinul ăla. Și deodată a simțit bunicul meu o greutate pe umeri, o greutate așa de mare că s-a aplecat așa de umeri și nu mai putea să meargă. Mergea, dar nu mergea așa ca un om normal și ușor, ca și când ar fi avut o greutate. Când s-a uitat în jurul lui, străinul dispăruse și din lumina lunii, când și-a văzut raza, a avut senzația că era ceva în spatele lui care îl apăsa, simțea greutatea, dar a văzut și o umbră așa care l-a adus de spate. Când a văzut lucrul ăsta, bunicul meu a încercat să se întindă așa de umeri și a zis: cu Dumnezeu înainte, a zis el. Și atunci, în următoarea secundă, i-a venit în minte ce a zis femeia: vii vesel, dansează și râde. Și atunci bunicul meu, aproape ajunsese la pod, a început să cânte cât îl ținea gura, să râdă, să se veselească, să danseze, să țopăie, cu toată greutatea aia în spate. Dar greutatea aceea nu ceda și el, cum privea în umbra lunii, era îngrozitor de speriat, pentru că vedea o umbră mare în cârca lui așa. Și încă o dată a zis: cu Dumnezeu înainte. Și iarăși a început să cânte, să danseze, să țopăiască. Ziceai că de petrecerea de pe lume se auzea vocea lui în tot satul. Câinii începuseră să latre și el dansa și țopăia. Când a ajuns pe pod, din nou, cu greutatea aceea în spate, își auzea pașii cum merg pe pod, pucă, așa, cu greutatea în spate, și parcă nu mai scăpa de
și veselindu-se. Nu știu dacă ați văzut vreodată pe cineva care să se roage cu toată gura, să-și facă semnul crucii, să cânte, să danseze și să se veselească tocmai până acasă. Și după ce a ajuns acasă, s-a culcat și a doua zi s-a dus la bătrână și a zis: bunica, ca și zice tână, că era bătrână, tână, uite care-i treaba, zice, eu aseară m-am întâlnit cu Triculiciu. Bătrâna s-a uitat așa la el și a zis: posibil, băiete, posibil că prea erai trist. Și el zice: dar de ce o trebuit să mă leagă pe mine? De ce m-a ales pe mine Triculiciu? Și atunci bunica, bătrâna asta i-a povestit că duhurile rele, că există niște duhuri rele care se numesc triculici și cărora nu le place să meargă pe jos prin lume. Și atunci își caută oameni care sunt triști și supărați și se urcă duhul acesta în spatele lor și niciodată nu mai coboară din spatele lor. Niciodată. Odată ce se leagă de om, duhurile astea nu mai pot scăpa de ele. Și zice, când vezi oameni care merg pe stradă cu umerii aduși și triști și îngândurați, uitându-se numai în pământ, aceia sunt oameni care cară un triculici în spate. Bunicul meu zice: vai de mine, zice, dar eu am scăpat de el, că m-am rugat lui Dumnezeu, m-am rugat cu toată inima și m-am